Ești designer la început de drum și te întrebi cum ai putea să devii recunoscut sau recunoscută internațional și cum să faci să-ți fie admirate lucrările de clienți, angajatori, colegii de breaslă. Am un răspuns foarte simplu. Expune la un festival internațional de design. Salutare și bun venit la Și Design, locul unde vorbim despre obiecte, evenimente, probleme, societate și design. Eu sunt Mihnea Gilduș, fondatorul magazinului Designer și al studioului de design DZNR Studio. Sunt lector universitar la UAD Cluj-Napoca, iubitor al designului românesc și designer. Pentru că mi-am ales meseria de designer, dar nu prea aveam pentru cine să fac design după ce am terminat facultatea, m-am hotărât în anul 2012 să fondez magazinul Designer, cu obiectivul foarte simplu de a construi un loc de întâlnire pentru creatorii, producătorii și cumpărătorii de produse de design românesc. Am reușit în tot acest timp, în primul rând, să cunosc cu adevărat industria creativității din România, motiv pentru care vreau să împărtășesc cât de mult pot eu cu cei care sunt interesați de acest subiect. Încep cu o poveste personală. Când eram student, visam să-l întâlnesc pe Dorin Ștefan, arhitectul care făcuse amenajarea clubului Twice din București, sau pe Jonathan Ive, creatorul iPod și MacBook Pro, sau pe Philip Stark, designerul care a realizat faimosul storcător de fructe Juicy Salif. De ce îmi doream acest lucru? Pentru că speram să ajung ca ei și lumea să-mi cunoască și mie lucrările și să le admire cel puțin la fel de mult cum le admiram eu lor lucrările. Vă spun în continuare despre una dintre cele mai bune modalități de a-i cunoaște pe acești oameni pe viu și cum putem învăța de la ei. În 2014, în timpul unui târg de design de la Romexpo, unde aveam expuse lucrările colegilor din magazinul Designer, l-am cunoscut pe Corvin Cristian, arhitectul cunoscut pentru amenajări de restaurante și spații publice precum Lacrimi și Sfinți, Pachiota, Sera Eden, Pizza Centrale, Energia și foarte multe altele. Tot el este și cel care a realizat designul barului Atelier Mecanic din București. Acolo am petrecut foarte mult timp, pe la jumătatea sau finalul anilor 2000. Când ne-am întâlnit la Bifesim, târgul de la Romexpo, Corvin a venit la standul Designer și a apreciat produsele realizate de designeri români, atât de mult încât a început să le recomande în amenajările pe care le realiza. Ulterior, am lucrat împreună la jurizarea mai multor concursuri și am expus produsele lui în magazin și în expozițiile pe care le organizăm, creând astfel o legătură puternică între cei care produc design de obiect și cei care îl recomandă în amenajări. Înainte de a intra în pâine, vă invit să dați un like, share, subscribe, dacă găsiți interesant subiectul designului românesc și mai ales să susțineți Romanian Design și să-mi scrieți în secțiunea de comentarii ce subiecte ați mai vrea să auziți discutate în contextul designului. Acest video este despre Romanian Design Week, pe scurt RDV, probabil cel mai mare eveniment dedicat industriilor creative din România. RDV este evenimentul anual care reunește cele mai noi proiecte ale industriilor creative și le expune publicului larg într-o expoziție centrală și un circuit de evenimente conexe numit RDV Design Go. Aceste evenimente conexe reunesc expoziții ale galeriilor și studiourilor de design, petreceri, lansări de produse, chiar și noaptea studiourilor de arhitectură sau evenimente ale universităților. Anul acesta, tema a fost Unlock the City, un moto ce invită pe de o parte la descoperirea orașului din perspectiva creativă, dar și la înfrumusețarea lui prin eficiență, prin inițiative creative. Tema nu este exclusiv dedicată Bucureștiului, ci poate fi aplicată oricărui oraș, dovadă evenimentele conexe de anul acesta din Cluj-Napoca. De exemplu, de la Universitatea de Artă și Design, unde Departamentul Design a organizat o serie de workshop-uri sub denumirea Practica, cu menirea de a transforma Clujul în orașul creativilor. Anul acesta, expoziția centrală a fost deschisă între 24 mai și 2 iunie în centrul Bucureștiului, pe strada Benjamin Franklin numărul 10, la fostul restaurant Cina. Romanian Design Week a început în anul 2013 cu o expoziție la Palatul Știrbei de pe Calea Victoriei.
Aceasta a fost ediția 0, o ediție de probă în care s-au stabilit direcțiile evenimentului. În cei 12 ani de activitate, RDV s-a ținut în mai multe spații foarte interesante din tot Bucureștiul, de la Palatul Telefoanelor, Combinatul Fondului Plastic, Piața Amzei sau garajele Cobălcescu, până acum la celebra casă a restaurantului Cina. Săptămâni de design există în toată lumea deja de foarte mulți ani, probabil cea mai faimoasă fiind Milano Design Week, ce are loc în fiecare primăvară în luna aprilie. Însă, în perioada 2012-2013, venise în sfârșit momentul să avem și noi, în România, un astfel de eveniment, care să reunească industriile creative. Clădirea principală a restaurantului Cina a fost construită în 1870 pe baza planurilor arhitectului Filip Xenopol și a fost folosită drept spațiu de locuire pentru Constantin Boierescu, avocat și ministru în guvernul condus de Lascăr Catargiu. În anul 1923, clădirea a fost transformată în restaurant de lux, devenind astfel punctul central de întâlnire pentru înalta societate bucureșteană în perioada interbelică. După al doilea război mondial, casa a fost naționalizată și a continuat să funcționeze ca restaurant și cantină, intrând în renovare după 1990. Lucrările nu au fost terminate însă nici până azi. Începând cu ziua deschiderii oficiale, am vizitat expoziția centrală deja de foarte multe ori și am reușit să văd o foarte mare parte din lucrări navigând printre evenimentele și întâlnirile cu prietenii și colaboratorii. M-am bucurat în primul rând să văd interiorul clădirii Cina transformat în acest minunat spațiu expozițional temporar, lucru care arată cât de important este designul pentru a da formă și atmosferă spațiului din jurul nostru. Conceptul amenajării spațiului este semnat de Attila Kim Architects, biroul care a reușit să folosească spațiul neterminat al imobilului ca o pânză pe care au fost pictate exponatele designului românesc. Am considerat și eu, dar am auzit de la foarte mulți vizitatori, că expunerea este cea mai spectaculoasă din ultimii ani și că pune foarte bine în valoare obiectele. Printre zonele pe care le-am remarcat cu mare drag anul acesta se află expoziția Diploma, dedicată absolvenților universităților de profil creativ din anii 2022 și 2023, în care am regăsit cu mare încântare lucrările a două foste studente de la UAD Cluj-Napoca. Este vorba de Tania Man, cu un obiect de șezut realizat din placaj și elemente modulare printate 3D, și Maria Crasuleac, cu lucrarea ei de licență, prin care valorifică plasticul și deșeurile textile pentru a realiza accesorii vestimentare. M-am întâlnit, de fapt, cu mai mulți din foștii mei studenți, atât din București, cât și din Cluj, dar și din alte universități de profil din țară, precum Iași sau Timișoara, care au venit să vizioneze expoziția și să ia parte la evenimentele RDV, lucru ce mă bucură și mă duce cu gândul la celebrul Milano Design Week, unde vin atâția oameni din toată lumea pentru a vedea noutățile designului contemporan internațional. Am, deci, speranța, de fapt convingerea, că RDV se îndreaptă spre un eveniment foarte important în lumea designului pe plan global. În expoziția centrală am văzut lucrările Atelier C3, studioul clujean, care a înscris anul acesta atât produse cât și amenajări și lucrări de arhitectură. Pe Paul și Ana Moldovan, fondatorii studioului, îi cunosc de când am fost colegi într-un panel de discuții în cadrul Zain 2015, Festivalul Clujan de Design, despre care vom vorbi cu altă ocazie. Mi-a plăcut în mod deosebit taburetul Manoota, ce are o bază ușor curbată pentru a permite repoziționarea constantă a utilizatorului. Capacul taburetului se poate schimba și el, făcând astfel posibilă atât șederea, cât și depozitarea de obiecte în și pe taburet. Am mai remarcat lucrările de ceramică ale studioului Refractar X-TRSC din seria Joacă-te cu mâncarea. Un set de masă cu o formă puțin neobișnuită, dar totuși foarte practică și veselă. Tot la capitolul ceramică am văzut vazele Patrio, realizate de Ceramic Stream. Le știu deja din magazinul nostru design, le pot descrie deci mult mai bine avându-le aici pentru exemplificare. Aceste obiecte ceramice sunt o extrudare continuă a unei secțiuni de triunghi ce se transformă în pătrat spre un capăt al lucrării și în final ele devin cerc. Acestea sunt și un obiect utilitar, cât și o lucrare de artă sculpturală pe care o poți avea în casă. Realizarea unui obiect de ceramică trece printr-un proces lung de creație ce include pe de o parte desenul și modelarea, dar și transpunerea formei într-o matriță, turnarea unui amestec de ceramică în această matriță, arderea și apoi glazurarea ei.
Cred că și acesta este un subiect foarte frumos de discutat într-un video viitor și dacă vi se pare și vouă interesant, lăsați un comentariu pe această temă. Sunt foarte curios să aflu ce subiecte ați dori să discutăm în continuare. În expoziție nu am ratat nici noutățile Drag and Drop, un studio de design ce lucrează cu tehnologii de imprimare 3D, atât în materiale plastice cât și în ceramică, și proiectează cu ajutorul softurilor de design parametric. S-ar putea chiar spune că lucrează cu AI înainte ca acesta să fie așa de popular. Am aici vaza Melting Vase, ce arată foarte clar în secțiune cum a fost imprimată și extrudată prin imprimare 3D. Un alt obiect care mi-a atras atenția este tomberonul galben pentru deșeuri, proiectat de Bogdan Neagu și NBC Arhitect. Trebuie să spun despre el că mi-ar plăcea foarte mult să se afle în blocul în care locuiesc. Pubela are suprafața vălurită ce o face mai rezistentă și este fabricată dintr-un plastic de calitate ce pare pregătit pentru folosirea intensă specifică unui astfel de produs. M-am bucurat mult și de întâlnirea cu Mihai Stamati, unul dintre cei mai cunoscuți și prolifici designeri din Moldova, care a expus în cadrul RDV 2024 o colecție de mobilier urban modular numită Between, ce conține bănci, tomberoane și jardiniere, toate turnate din beton. Cu Mihai am început colaborarea în anul 2013, când producea o serie de jucării din lemn. Rețin în acest moment, în mod deosebit, jucăria Bobo, un boboc de rață pe rotile care se bălângănea într-un mod foarte amuzant atunci când era împins de copii. La capitolul jucării în expoziția RDV mi-au rămas în minte Art Racers, un set de 9 personaje cu roți sau magneți realizate de Justin Baroncea pentru expoziția Individual Compus din Timișoara, fiecare reprezentând un tip de manifestare artistică precum poezie, muzică, pictură, sculptură și altele. Nu am ratat nici corpurile de iluminat realizate de Una ca Luna, Ion Macarie, Sabin Dumitriu, Wove Move sau Drag and Drop. Oricât aș vrea însă să enumăr toate produsele și grafica și amenajările pe care le-am văzut în expoziția centrală, mi-e teamă că asta ar face videoul foarte lung, dar dacă doriți o discuție în detaliu despre exponate, lăsați un comentariu și voi încerca să fac un video mai lung pe acest subiect. La capitolul fashion, chiar dacă nu sunt un mare cunoscător al domeniului, admit că am fost impresionat, în primul rând, de scenografia zonei de expunere. Un careu marcat de drapaje lungi de peste 4 metri, agățate de luminatorul etajului superior. Zona de fashion poate astfel să fie văzută fie prin intrarea în acest careu, fie prin vizionarea de la etajul superior, și oricare dintre variantele alese îi obligă pe vizitatori să facă trecerea într-o altă lume separată de restul expoziției. În zona de ilustrație și graphic design, din păcate, nu am avut foarte mult timp de analiză, dar recomand cu căldură videoul realizat de Oana Năsui de la modernism.ro, în care sunt detaliate lucrările din expoziție printr-o serie de interviuri foarte interesante. În ansamblu, expoziția RDV de anul acesta este foarte bogată în conținut, iar forma organizării ei arată experiența acumulată de The Institute în organizarea acestui tip de evenimente de peste 12 ani de când a fost lansat conceptul RDV. De câțiva ani, RDV reunește sub titlul Design Flags o serie de prezențe internaționale ale altor design week-uri din toată lumea. Anul acesta am remarcat expozițiile din Franța, Suedia, Italia, Ungaria, Spania și mai ales Moldova. Cred și am crezut mereu cu tărie în formarea de legături puternice între comunitățile creative cu rolul lor vizionar și restul societății. Lucru care s-a putut vedea foarte bine în acest an la expoziția centrală RDV, amplasată chiar pe Calea Victoriei și vizitată de foarte mulți trecători în timpul weekendului, când se organizează zilele străzilor deschise în București. Am promis în intro că îți spun cum să devii recunoscut sau recunoscută internațional ca designer român. Dacă ești deci în căutarea unei rampe de lansare sau îți dorești pur și simplu să găsești oameni care au trecut prin experiențe similare și de la care poți învăța, urmează acești 5 pași simpli. 1. Găsește un subiect care te pasionează și lucrează pe acest subiect. 2. Înscrie-ți lucrarea la Romanian Design Week. Urmărește când se deschide Call for Projects. De exemplu, pentru anul 2024, termenul limită a fost 15 noiembrie 2023. 3. Ai încredere în munca ta. Oricât de teamă ți-ar fi să expui lucrările în lumea largă, este mult mai înfricoșătoare ideea de a nu a face nimic și de a vedea cum colega sau colegul tău despre care crezi că nu lucrează la fel de bine ca tine,
au ajuns să fie expuși la Milano Design Week doar pentru că au trimis lucrările la timp. 4. Documentează-te. Și 5. Mergi la evenimentele RDV anul viitor și laudă-te cu lucrarea din expoziție. Oamenii ca mine, de exemplu, caută mereu oameni talentați cu care să colaboreze pentru proiecte de design sau ale căror produse să le promoveze și să le vândă. Dacă ești student sau studentă, poți trece printr-un parcurs similar pentru expoziția Diploma, care se ține în toamnă și se adresează proaspeților absolvenți. Fii deci atentă sau atent când se va deschide Call for Projects pentru acest eveniment. De obicei, asta se întâmplă în iulie, după ce s-au prezentat lucrările de licență și disertațiile. Dacă te-am făcut curios despre fascinanta lume a designului românesc și vrei să afli mai multe, de exemplu, cine sunt designeri români, care sunt caracteristicile creațiilor românești și altele, am pregătit deja un video despre design românesc și design.